Și acum că v-am zis că revin cu alte date despre ea, e vorba, să vă zic așa, de un KTM din 2010, 125, și voiam să vă zic așa un preț la ce se învârte motoreta de genul. Probabil cât e? 4.000 acum? 4.000 de 3.000 de euro de enduro, vreo 4.000 jumate de stradă. Da, știu că o să ziceți că e foarte scumpă ca și preț, că la A1 ți iei cu 4.000 o motocicletă nou-nouță, dar problema cu ele este că, într-adevăr, nu le găsești cu acte să le înmatriculezi. Bună ziua, prieteni! Am revenit în București din vacanța de Paște. Când ați văzut, am postat un videoclip cu un Can-Am Ryker. Am postat, dar nu prea v-ați uitat la el, probabil și că au fost sărbătorile, poate nici nu vă interesează așa tare subiectul. Dar am revenit în București și acum ieșim la Supermoto. Mergem la Ikea, bineînțeles că am chef să mă dau de 10 zile, nu m-am mai dat pe motocicletă. Și pentru ziua de azi am o surpriză foarte mare pentru voi. Este un vlog pe care îl dedic tuturor copiilor cu A1 sau care vor să-și ia A1 și vor un Supermoto. O să vedeți surpriza mea. Și o să vă explic tot așa, tot ce trebuie să știți despre ce urmează să vă arăt. Și stați până la sfârșit, pentru că o să fie, cred că, interesant, mai ales pentru toți cei care vor A1 sau au A1 și vor Supermoto sau își vor lua A1. Chiar sunt bucuros că reușesc să vă fac acest vlog. Am așteptat de mult să găsesc o motocicletă de genul și o găsisem de ceva timp, doar că a trebuit să aștept ca băiatul să ia permisul și abia aștept să vă prezint motocicleta. Este o motocicletă de suflet pentru mine. Probabil acum v-ați prins despre ce e vorba, dar da. Rămâne să ne vedem la Ikea cu el și revenim de acolo. Și surpriza... Nu știam cum să scriu, mă și plimbam din mașina două acolo. Deci, ca să înțelegeți, surpriza mea pentru voi astăzi este prima motocicletă Supermoto în 2 timp de A1. Și David a venit special să ne ajute să o prezentăm. Să vedeți cât de tare e și ce înseamnă. Este același model pe care l-am avut și eu, doar că KTM. Ăsta e KTM, ăla era Husaberg, dar e tare rău de tot. Acum am pinion mai mic pe spate și nu mai pot să mă ridic așa ușor. Da, da, se întinde altfel la drum. Da. Merge mai tare. Vrei să vedem KTM-ul ăsta 125, 2 timpi de A1, este înmatriculat, tot acte, tot ce trebuie. Și cum v-am zis și eu, am avut în tinerețea mea Husaberg 125, 2 timpi, cum e și KTM-ul ăsta, exact aceeași motocicletă, doar că una e KTM, una e Husaberg. Vreau așa să vă arăt puțin, că arată senzațional, este pe același cadru și e cam aceleași piese cu 4,5 lei, la fel de mare. El și-a lăsat suspensia mai moale față de mine, că e și mai ușor. Dar o să vă arăt așa și să vă spun puțin despre ea. E o motocicletă relativ simplă, nu ai prea multe de făcut, n-ai electric start, ai kickstart doar. Ceea ce mi se pare tare rău de tot, mie îmi place mult mai tare decât electric start-ul. O să vă zic că întrebați toți de 2 timp ce părere am și cât de greu e de întreținut. Și acum o să vă zic că David cât de greu e de întreținut, că el o are de cât timp? De 4 ani de zile. Și ai schimbat vreodată pistonul ăla? Da, 2 pistoane. În 4 ani? Da. Și asta cât te-ai dat în pădure, nu te-ai dat? Da, m-am dat în pădure, l-am forjat în pădure și la 80 de ore, 90 de ore schimbam pistonul. De forjă? Da. Și asta că pierdea compresie sau de ce îl schimbai? Nu mi-a afectat niciodată ceva la cilindru sau ceva. L-am schimbat eu de capul meu să nu se zgârie cilindru. Adică nu te-a lăsat fără compresie sau ceva, l-ai schimbat de safe? Nu, o singură dată m-a lăsat, mi s-a stricat statorul. Electrica, nu mi-a dat scânt. Deci în 4 ani de zile ai schimbat de 2 ori pistonul. Și ulei cât îi pui? În amestec? Da. 25 de ml pe litru. Ok, așa îi puneam și eu, e super bine. Ideea cu ele e că, neavând baie separată de ulei, trebuie să stați mereu cu sticla de ulei după voi când faceți plinul. Eu așa făceam, aveam mereu un ghiozdan sticla de ulei și se calculează la litru, pui 20-25. Ideea e că cu cât merge mai bogat în ulei, se înfundă mai tare, dar și dacă mergi prea sărac în ulei, s-ar putea să îl bubui, așa că mai bine pui undeva între 20 și 25 să fie safe. Eu așa puneam și el pune la fel, așa e recomandarea.
Și în altă ordine de idei, vreți să știți probabil ca putere, în talon are 5 cai de se încadrează de A1 total. E tare, tare rău de tot. Și urmează să vă arate dacă știe să facă wheelie. Deci îi dăm că știe să meargă pe o roată forță, de asta am și vrut să iasă cu noi, că știe bine rău pe o roată. El vrea chiar să învețe stopii acum, azi îl învățăm stopii, că trebuie, e fix acolo, mai are foarte puțin și iese. Și revenim cu ea de pe o roată și după vă mai zic câteva chestii despre ea. Și după ce ne oprim, că am ieșit și noi să ne dăm, vă mai zic câteva chestii probabil pe care vreți să le aflați ca preț și alte chestii despre motocicletă. Dar prima dată să vă arătăm ce poate să facă 125 ăsta. Hai! Forță, nu? Deci, ca să vă dați seama, eu cred că ăsta e apogeul motocicletei de A1, 125 2 timp, mi se pare senzațional, plus că trage rău de tot, adică în talon are 5 cai, dar alta e puterea în realitate, fiind 2 timpi. Și după cum vedeți, tu o ridici cu a doua, nu? Da. Se ridică cu a doua, îi schimb vitezele, merge super bine pe o roată. Acum nu prea e obișnuit că și-a schimbat rapoartele pe spate și înainte mergea cu roțile de pădure și avea 50 pe spate. Cât are? 50 parcă sau ceva? Da, 52. 52 și acum ai 45, 48. Da, e puțin mai greu. Nu-i schimbi? Când o ridici nu o schimbi? Da, 3-a, 4-a, îi dau. Mă duc mult. Nu, zic că o ridici cu a doua și schimbi imediat a treia? Sau mergi cu a doua? Da, schimbi a treia. Tare rău de tot. Hai să ne mai dăm puțin. Și acum că v-am zis că revin cu alte date despre ea, e vorba, să vă zic așa, de un KTM din 2010, 125 și voiam să vă zic așa un preț la ce se învârte motoreta de genul, probabil cât e, 4.000 acum? 3.000 de euro de enduro, vreo 4.000 jumate de stradă. Da, știu că o să ziceți că e foarte scumpă ca și preț, că la A1 ți iei cu 4.000 o motocicletă nou-nouță, dar problema cu ele este că, într-adevăr, nu le găsești cu acte să le înmatriculezi. Asta e cea mai mare problemă, altfel ar fi mai ieftine. Și sunt și rare, 125-urile astea, 2 trimpi și făcute de Supermoto și de pădure. Dacă ați găsi una cu înmatriculată și să-i puneți voi roți, ar fi super. Dar să o găsiți deja Supermoto sunt destul de scumpe, având în vedere că nu le găsiți. Sunt foarte rare. Țin minte că acum 6 ani de zile am vândut eu motoreta mea pe 3.000 de euro și gândiți-vă că o pusesem undeva la 4.000, a vrut cineva să-mi dea banii pe ea și am zis că nu o vând. Că am zis că mă mai bucur de ea și după am vândut pe 3.000 de euro, acum 6 ani, acum s-au mai scumpit. Și la momentul ăla mai exista o singură motocicletă pe net care era aberant de scumpă, ceva gen 7.000 de euro sau o chestie. Tot 125 ăsta, ăla cu portocaliu aprins? Da. Ăla stă pe net de 6 ani de zile. Deci aceeași motoretă, tot 7.000 de euro voia la vremea aia, o groază de bani. Dacă vă uitați în Germania sau în afară, să vedeți că și acolo sunt foarte scumpe, că sunt rare, v-am zis. Dar dacă reușiți să găsiți un 125 2 timp de Supermoto, este cam cea mai tare motoretă de A1 pe care puteți să o aveți, din orice punct de vedere, cum trage, o bateți orice A1 normal, fără niciun fel de problemă. Puteți să vă jucați cu ea, să vă dați pe o roată, puteți să faceți ce vreți voi cu ele. Și cam de asta zice, dacă sunteți pasionați de Supermoto, să vă luați 125 2 timpi. Și acum o să mai dau o tură cu ea să vă arăt cum se merge cu 125 2 timpi, că dacă mergi ca cu 4 timpi, o prăjiți rău de tot. Și să vă arăt și cu kickstart-ul ăsta, că e senzațional. E în viteză? Și dai un pic de gaz până pornește. Ideea cu 2 timpuri este că niciodată nu trebuie să mergi constant așa pe ea. El se
unge numai când bagi mâna în gaz, dar mersul constant prăjește motorul la 125, de fapt la orice 2 timp prăjește. Și dacă mergi cu power valve, o să vă arăt și ce înseamnă power valve. Ăla e momentul când trage ea cel mai tare, o prăjește, așa că power valve-ul trebuie cumva ținut doar în momentele în care chiar vrei să te dai cu motoreta. Și în rest trebuie să mergem așa cum ar mergi. Trebuie mers cu ea, nu constant, bagi mâna, iei mâna, gen 3 bra. Asta e principiul motorului în 2 timp, să țină mult. Eu așa am mers cu ea, așa am fost învățat și chiar a ținut la mine foarte mult. Eu nici n-am băgat-o la pădure cum a băgat-o el, ca să-i fac schimbul de piston și restul atât de des. La 90 de ore eu v-am zis, n-am schimbat niciodată pistonul la a mea. Și acum să vă arăt ce înseamnă power valve. Te duci, de exemplu, acum sunt în a întâia, te duci în a doua și vedeți a treia și se schimbă sunetul. Vedeți, ideea e că ea merge foarte liniștită până intră în power valve. După e un drag. Ideea este că nu trebuie abuzat acest power valve, pentru că o prăjești, chiar o prăjești. E momentul când motorul e cel mai turat și na, se prăjește. Tu nu mergi în power valve niciodată cu ea așa tare, gen să mergi așa liniștit, subturat, așa. Și mergi mereu bră. Da. Continuă viteză. Da. Ăsta e principiul la 2 timp, cum v-am zis, că na, altfel s-ar prăji. Și cam asta este. În rest, să știți că toate schimburile sunt exact ca la mea. V-am mai făcut un videoclip, adică furca, aceeași furcă, același service, tot 700 de lei. Și ce am mai zis eu, doar că la asta nu schimbi uleiul decât în cutie. Ea n-are ulei, pentru că n-are baie de ulei pentru motor. Punându-i ulei în rezervor, îi faci doar pentru cutie uleiul, care parcă avea 1 litru. Cât intra? 700, da. Și îl faci odată la ceva timp, nu știu care sunt orele la carte, eu îl făceam, nu știu, odată la 15 ore. Da? Da. Mamă, eu cred că mergeam că 2-3 luni, m-a uitat Dumnezeu uleiul în cutie, dar na, mai bine să-l faci mai repede decât mai târziu. După cum vedeți, ăsta este butonul pentru carburator, unde îl dai pe off și practic nu mai are benzină. Asta e de obicei când o culci într-o parte și dacă o lași pe on, se scurge toată benzina din ea. Trebuie să o dai pe off și așa știi sigur că nu o să-ți picure benzină, că carburatorul e plin de benzină de obicei și na, dacă o culci vă dați seama. Și după ai off-ul unde îl oprești și ai rezerva. În caz că rămâi fără benzină, dai pe rezervă și merge pe rezervă câțiva kilometri. Eu am pățit-o de multe ori cu rezerva. Eu numai pe rezervă merg. Da, e jale. Tot pe rezervă îl țin. Și altă idee, să vă zic de consumul la ea. Consumul e foarte mare, adică eu la mine țin minte că mă ținea un plin, nu știu, cred că maxim 100 de kilometri, așa, nu știu să vă zic. Poate dacă mă dădeam o zi în continuu se termina un plin. Și are și rezervorul mai mare decât la 4,5, mi se pare că ăsta are 10 litri, nu? Da, 9 litri. Da, la mine 8 litri are rezervorul, asta pentru că consumul mai puțin. Calculasem la un moment dat la mea consumul și era undeva la 10, la 100 sau poate chiar puțin mai mult dacă te dai la ea. Dar na, este un motor împins și de asta și consumă. Dacă vrei putere din motor mic, na, îți asumi. Dar în rest totul e la fel, adică gândiți-vă că discurile sunt la fel ca la mine, plăcuțele sunt la fel ca la mine, adică aceleași prețuri la plăcuțe, cum v-am zis și în vlogul cu cât costă un Supermoto, adică totul e exact la fel, doar principiul mecanic și motorul este diferit. În rest totul se potrivește de la el la mine și invers, totul e la fel. Și de asta vă zic că nu este scumpă de întreținut ca și schimburi de-astea uzuale, este scump de întreținut din punctul ăsta de vedere, ca și motor, să ai grijă să-i pui mereu ulei, să stai cu uleiul după tine când te duci la benzinărie, să nu uiți să-i pui ulei, că dacă ai mers fără ulei o bubui. E foarte pretențioasă din punctul ăsta de vedere și la ceva timp mai trebuie puține ajustări, cum vedeți la el aici că e plin de ulei la ieșirea evacuării din
din blocul motor. De fapt, acolo este garnitură care și eu am schimbat-o de câteva ori. De ce? Se dilată de la căldură și nu mai face etanșul bine și atunci pierde ulei pe acolo. Dacă ea merge cu ulei în motor, vă dați seama cât ulei este. Și de asta se întâmplă așa, dar e o simplă garnitură, nu aveți de ce să vă speriați. Era 50 de lei garnitura, cred că atât e și acum, vreo 50 de lei. Așa, doar trage arcurile alea jos. De obicei garniturile îți vin și cu arcuri noi și tragi arcurile, pui garnitura și pui arcurile la loc. Și cam atâta, nu am prea multe să vă zic despre ea. Eu n-am avut nicio problemă cu a mea, a mers impecabil. O să vă mai las niște poze în caz că n-ați văzut-o și nu știți motocicleta cu a mea și aici. Și ăsta este KTM XC125, care din punctul meu de vedere v-am mai zis și vă mai zic, e apogeul motocicletei de A1, n-ai ce să ții mai tare decât așa ceva. Eu sunt și pasionat de supermoto și orice ține de supermoto, enduro, motocross. Dar dacă la A1 vrei și îți place supermoto și vrei o motocicletă care bate orice motocicletă de A1, este fix motocicleta potrivită, că n-ai adversar cu motocicleta asta. Și arată și foarte bine. Bine, el a ținut-o la enduro și de asta e zgâriată, ceea ce e specific. Na, vedeți și rezonatorul este îndoit, probabil l-ai dat cu ea în piatră, în ce ai dat, în lemn, ceva. Rezonatorul ăla ar trebui normal îndreptat pentru că ăsta îți dă puterea motocicletei. Motorul în 2 timpi folosește o tehnică mecanică cu refolosirea gazelor, dar asta are și așa multă putere. Și cu cât e mai mare rezonatorul, cu atât puterea e mai mare, cu cât în 2 mai mult, cu atât aș pierde din putere. Dar în schimb este o motocicletă superbă. Eu m-am mai văzut odată cu David și m-am mai dat pe ea și când avea roțile de pădure și trăgea altfel, bineînțeles, cu rapoartele alea. Dar e tare rău de tot motoreta și în continuare probabil o să ne mai dăm pe aici. Vă mai las câteva cadre cu David când se dă bombă și să-l învățăm să facă și stopiu, că el voia să facă un videoclip despre stopii, dar am zis că dacă tot ies cu el, mai bine îl învăț live stopii și poate o să vin și cu un videoclip de stopii în viitor. Și acum, na, o să revenim de pe motociclete și ne continuăm ziua de dat. Tu știi ce faci greșit? Că tragi frâna, da? Și iei imediat mâna din ea. Tu practic când vii, tu ar trebui să ții mâna în ea și să iei mâna progresiv. Adică tragi frâna și cum ai tras-o, nu-i dai din prima drumul, ca de motoreta, știi? O tragi și dai drumul ușor în funcție de cât simți tu că e pe spate. Uite, hai să arăt. Așa, gen. Ideea e că știu că e mai scary așa, dar trebuie să vii cu viteză din ce în ce mai mare ca să poți să mergi din ce în ce mai lung, știi? Dai frâna prea puțin la început, tu gen vezi că se ridică puțin și după o calci mai tare. Tu trebuie să o calci mai tare la început și după să iei mâna din ea, gen. Trebuie să o ridici mai brusc la început, dar ai grijă să... Deci trebuie să stai puțin mai spre spatele și e puțin, o idee mai în spate, așa. Și când calci frâna, întinzi mâinile maxim, pieptul în față și dai cumva capul pe spate ca să cumva să pui contrabalans, să nu te duci peste cap, știi? Și calci prima dată frâna mai tare și după ei ușor, că tu calci ușor, vezi că nu s-a ridicat și calci mai tare, știi? Și așa nu mai are ea inerție să se ducă. Hai. Așa. Așa. Da. Ai văzut, o ridici mai mult, mergi mai mult. Bravo, așa. Ăla e principiul, cu cât o să mergi mai tare, cu atât mergi mai mult și cu stopii. Îmi place foarte mult de el că e quick learner. Mi-a dat mesaje acum mult timp. Cred că pe la începutul canalului a fost printre primii care mi-au dat mesaj și mi-a zis că abia așteaptă să-și ia permisul, că are motocicleta. Și când am intrat la el pe profil, deja știa foarte bine să meargă. Adică acum o să vedeți că nu merge la fel de bine cum mergea cu roțile de pădure. Cu roțile de pădure merge 12 o'clock, chiar știe foarte bine să meargă pe roata asta, mi-a plăcut la el. Și cumva vă dați seama, dacă de mic se dă și înțelege niște principii, ăla
ăla e. Și înțelege niște principii de bază, prinde foarte repede și vedeți, na, cât de repede prinde. Vă dați seama, are 17 ani, 16 ani, dacă de acum învață așa. Are tot viitorul. Forță, mă, ăsta, forță! Hai că mă opresc aici să te filmez, fă-l aici! And place, I miss you so much. Roșu pe pereți, locul 17 îngheți. Nu e timp să te repezi, la furna e n-ai să mă vezi. Roșu pe pereți, locul 17 îngheți. Nu e timp să te repezi, la furna e n-ai să mă vezi. Mă uit în oglindă și văd un superstar. Sunt future star, yeah, asta e clar, yeah. Că-s păcat și că tot zici că sunt pescar. Fume și dahil, fac cancer pulmonar. Și cobor din Lambo. Dacă nu v-ați prins cu e melodia pe care v-am pus-o pe fundal, este a lui. O să vă las în descriere. Dă-i! O să vă las în descriere numele melodiei dacă vă place. El face muzică pe lângă mai mult să femei mai mor. Nu dau un gagică, dar pentru că e big boss. Mă vrea pe mine pentru că sunt mai hardcore. Seanța mă sună miezul nopția. Pare că e plină de emoția. Zici că e vampir la cum mă suge ea. Prea multe fantezii sub mintea ta. O să învăț engleză ca să fiu femei british. Îmi iau una bună, sper să nu fie chefish. Se roagă de mine, îmi papă față, se dă finish. După noaptea mă sună că vrea kisses. Superstar, că sunt superstar. Superstar, fă, superstar. Yeah, yeah. Roșu pe pereți, locul 17 îngheți. Nu e timp să te repezi, la furna e n-ai să mă vezi. Roșu pe pereți, locul 17 îngheți. Nu e timp să te repezi, la furna e n-ai să mă vezi. Noaptea în Ferrari, eu am banii. Ăștia trag și coxul, doar degeaba se vede pe cranii. Hai fă, vin-o-mi cu mami. Mănânc din pizda asta, zici că e hai. Gata, prieteni, mergem acasă. S-a terminat și ziua de azi, se înserează. Nu mai are niciun sens să mai stăm. Ne-am distrat, mă bucur că v-am arătat o motocicletă. Din punctul meu de vedere, v-am zis, top pentru A1. Dacă aș da timpul înapoi și mai puneți să-mi cumpăr iar o motocicletă de A1, tot asta mi-aș lua-o, tot 2 timp, toată lumea zice că-s păcătoase, dar nu cred că e motocicletă mai tare. Am vrut să vă dau foarte multe date tehnice despre ea, pentru că oricum nu cred că vă interesează decât aspectele astea principale, dacă se matriculează de A1, dacă o poți conduce cu A1, dacă e înmatriculată, dacă costă mult să o întreții și, nu știu, consum și chestii de genul pe care vi l-am acoperit. V-am arătat că știe să facă wheelie, știe să facă stopi, știe să facă orice, știe să facă și un supermoto mare, dar asta mi se pare foarte tare. Și dacă înveți pe 125 ăsta să mergi pe o roată, după nu mai ai treabă pe nicio motocicletă, exact asta am făcut și eu. Odată ce înveți să mergi pe 2 timp pe o roată, mai ales că ești obligat să înveți frâna în spate, ca să mergi ca lumea pe o roată, când te urci pe o motocicletă de genul, e floare la ureche. Așa că mă bucur că am reușit să filmăm cu David. Dacă vreți și vă place muzica lui, să-i dați și lui un subscribe pe canal, să-i ascultați, că are muzica pusă peste tot. Mie să nu uitați să-mi lăsați și mie un subscribe, un like, un comentariu și să-mi spuneți pe viitor, că o să mai ieșim cu David, tocmai și-a luat permisul, să-mi spuneți dacă vreți să mai vedeți ceva cu 125-ul lui și dacă vă mai interesează alte subiecte.